Facem petarde. Muie la... Facem acum o AK-47. Aici suntem cu plăcile. Aici suntem cu plăcile. Aici eu sunt Ovi, Angelo și Oliver. Uitați ce fac țiganii ăștia tâmpiți. Așa. Facem mai bă, le facem aici, bă, facem mai mult. Erurilor mafia scărbări țigări. Erurilor mafia scărbări țigări. Taci. Trebuie să fugim ca lumea. Să rupem foc acum. Uitați, doamna de birozii, ce facem. Angelo, doamna Teodorescu, uitați ce face elevul de dumneavoastră, Angelo. Uitați. Gata, bă, gata. Bagă-le, nu mai, gata. Băi, dar stai să ardă toată. Băi, cine-i dirigul tău? Domnul Ionel, uitați ce face Angelo, face petarde pe aici. Face o floricică pentru copoierul. Bă, unde stăm? Face arde în cur. Hai mă, că crește suspansul. Ia uite, Doamne! Crește suspansul, tată. Timpul costă bani. Hai bă, că timpul costă bani. Bune. Ciocanele. Băi, ce făcuși, bă? Ce făcuși, la niște? Așteaptă-mă, nu știu. Da, pune să ia